Salutare, oameni buni! Îl am alături de mine pe fratele Hoinar. Salut, salut! Un prieten foarte bun, ne știm, cred că de 20 de ani. Cam așa. Și încă de acum 20 de ani cântai, dansai. Care a fost prima ta pasiune? Prima mea pasiune a fost dansul. De fapt, nu, a fost fotbalul. Și am lăsat fotbalul pentru dans. Mai ales în momentul în care a luat așa amploare breakdance în România, să zic. Și m-a pasionat. Sincer am zis, mamă, ce tare dacă învăț să dansez breakdance, mamă, câte gagici o să agăț. Ăsta era scopul de fapt, dai seama, era undeva la, nu știu, cred că aveam 14 ani, ceva de genul. Și zic, mamă, ce tare, zic, ce atâta fotbal să stau să alerg după minge, să asta, zic, pac, ai cu 2 scheme, gata. Dar ți era și foarte natural, erai talentat. Nu neapărat că eram talentat, ascultam foarte, foarte multă muzică. Și chestia asta, nu știu, îmi dădea o stare pe care nu prea o puteam identifica foarte, foarte bine. Dar ușor, ușor am încercat să-mi dau seama despre ce e vorba, pentru că mereu rezonam cu muzica neagră, de la rap, de la primele emisiuni românești cu muzica de afară și așa. Îmi plăcea și jazz-ul, îmi plăcea, cumva cultura asta neagră. Știi foarte bine că eram înnebuniți în perioada aia după cultura neagră și mai târziu am păstrat-o cu noi, să zic așa. Dar am început ușor, ușor să identific muzica asta cu personalitatea mea și am dezvoltat-o cât am putut eu de mult. Inițial prin dans, după care prin actorie, după aia prin muzică și tot așa, dar indiferent ce făceam, aveam tot timpul muzică cu mine, de la cele mai proaste căști și Walkman, cum era înainte, la CD player, cu casete pe care le întorceai cu creionul și mestecai bateriile, nu mai aveai curent în ele, să zic așa, doar să mai învârtă puțin CD-ul, să mai ascult 10-15 secunde. Dar a fost o perioadă foarte, foarte mișto. Practic, ca și mine, faci parte din generația cu cheia la gât. Garantat. Au fost niște garantat speciale pentru noi. De multe ori aveai mai multe chei, dar ce să fac? Nu, serios, chiar ai purtat vreodată cheia la gât? Mereu, când mergeam la fotbal, pentru că unde stăteam eu în Berceni, fix față în față cu blocul meu, era școala 108 și aveam un dita mai teren de fotbal, dar mereu ne întâlneam de 5-6 de prin alte blocuri și mergeam în altă parte, undeva lângă Parcul Giosan, și făceam care dă 3 goluri, rămâne la masă și se schimbă echipele și astea și tot timpul plecam cum ar veni din fața blocului și mama îmi spunea, când te întorci ai cheia la gât, vii, descui, mănânci, îți las. Deci da, fac parte din generația cu cheia la gât. Ești un artist care creează, lucrează pe mai multe fronturi, cum ai spus și tu, dansul, muzica, actoria și nu în ultimul rând fotografia și filmul, mai de curând, să spun așa. Da. Cum te descurci? Cum îți aluci timp pentru fiecare în parte? Bă, știi cum e, dacă vrei să faci ceva, îți faci timp pentru acel ceva. Ești multe, știi? Da. În general, lucrurile astea pe care am reușit să le dobândesc, să spun așa, una la mână, nu am făcut un plan. Să zic, bă, vreau să fac, nu știu, actorie, vreau să mă apuc de muzică, vreau să învăț să fotografiez sau să filmez mai nou. Pur și simplu au venit așa, de la sine. Nu știu, cred că am conținut cumva spiritul ăsta de observație și în general sunt foarte atent la detalii. Că e vorba de sport, de muzică, de, nu știu, văd cumva un pic mai în detaliu decât la prima vedere, știi? Și cumva lucrurile astea au venit mult mai ușor din interiorul meu. Poate dacă ar fi, nu știu, ar fi trebuit să stau să citesc despre actorie, despre fotografie, despre astea, nu prea mă împac foarte bine la partea asta cu documentația, dar a trebuit să mă documentez referitor la a învăța să filmez videoclipuri. Încă am destul de mult de învățat pe treaba asta, dar consider și cred că e o regulă de bază, dacă iubești ceea ce faci, vine cumva munca nu mai este. În întâmpinarea ta vine, știi? Da. Și cumva îți face lucrul mai ușor, să zic așa.
care dintre toate aceste calități le vezi tu pe următoarea perioadă să le dezvolți cel mai mult? Băi, nu știu, mi-e greu să spun pentru că le conțin, știi? Și cumva în decursul anilor le-am avut tot timpul cu mine și nu știu dacă pot să mă las de vreuna anume și să mă axez mai mult pe să spunem că ai fi nevoit să alegi. Frate, trebuie să mergi doar pe un drum. Pe care ai merge? Pe un drum artistic. Da, îți dai seama că pe domeniul muzicii și video și... Na, eu îmi doresc să fac cât mai mult artă din toate domeniile, din ce am făcut până acum. Adică dacă am o fereastră liberă și pot să fotografiez sau pot să filmez sau pot să joc într-un spectacol la Teatrul Bulandra unde deja activez, de ce nu? Adică de ce să stau acasă și să nu fac ceva constructiv? Cum a început experiența cu Teatrul Bulandra? Băi, exact cum am spus mai devreme, toate lucrurile astea nu au făcut parte dintr-un plan bine stabilit să zic, bă, pe următorii 2 ani vreau să fac asta și asta. Pur și simplu a venit de la sine. Pe vremea de dinainte de Teatrul Bulandra am lucrat la Opera Comică pentru copii vreo 6 ani, aproape 7 ani. După care s-au schimbat oameni din conducere și au adus alți oameni, whatever. La vreo o săptămână după ce s-a întâmplat treaba asta, am primit un telefon, bă, uite, la Teatrul Bulandra se dă un casting, ar fi foarte tare tu că ești cu dansul și coreografie și așa, să te prezinți la castingul respectiv. Am mers acolo, am luat castingul, deși nu mă așteptam și eram gen, what the fuck. Eu zic, ce tare, zic. Mai ales că, na, Teatrul Bulandra este unul dintre cele mai tari teatre din România, din punct de vedere al istoriei, al actorilor care au jucat acolo și, na, să nu mai spunem de Emră Vulescu, Jean Constantin, Toma Caragiu și mulți alți, Iurie Darie, foarte mulți. Și am ajuns mai mult aruncat așa în groapa cu lui să zic, bă, tu trebuie să faci așa. A trebuit să muncesc de 4-5 ori mai mult decât actorii de acolo, pentru că nu am făcut un UNATC, nu am făcut un liceu de coreografie, pur și simplu știi foarte bine că dansul l-am învățat pe stradă, cum era atunci. Dădeai cu tine de marmură ca să înveți. Țin minte și acum câteva mișcări pe care le făceai în Malibu când mai se țineau petreceri și tot timpul se crea un cerc imens în mijlocul căreia dansai și da, ne plăcea foarte mult. Îți dai seama că era curentul ăla abia apăruse și vedeam battle-uri pe afară și în București nu erau foarte mulți dansatori de breakdance, dar ăia, nu știu, eram undeva la 3-4 trupe, ceva de genul. Eram și prieteni între noi, dar în momentul în care era vorba de dans, era battle pe viață și competiție adevărată, nu? Nu mai conta că era băutură pe jos prin club și prin astea și că te murdăreai și că blugii erau cei mai tari, ăia țineau la toată tăvăleala și na. Era mișto că simțeai în club muzica dată foarte tare și cumva vibra muzica în tine și îți dădea o stare super mișto și de competiție și de bă, ce marfă e să mă întâlnesc cu același gen de oameni care iubesc, care au aceeași, au aceeași pasiune, să zic așa. Știu că ești actor cu numele de Brian West. Da. Ca muzician te-ai lansat cu numele de Hoinar. Da. Cum să te perceapă oamenii? Cum să-ți spunem? Păi cum vor ei. Na, Hoinar a plecat de la o seară de băută, să spun așa. Îmi doream de mic să am un brand de haine al meu și mă tot gândeam de vreo lună și jumate, zic, bă, cum să se numească, zic, să fie ceva așa mai altfel. Și mi-aduc aminte că am plecat dintr-un club pe la vreo 4 dimineața, așa. Eu de obicei nu prea beau alcool, dar în seara aia mă simțeam foarte ok și am ras un pahar de whisky. Și în drumul meu spre casă stăteam și mă gândeam și zic, bă, dar iar nu m-am gândit vreo 2-3 zile cum să pun numele la brandul meu de haine. Zic, uite, mai umblu și Hoinar pe la ora asta pe străzi, când m-am dus pe jos până acasă și la un moment dat mi s-a prins așa un becule și zic, bă, Hoinar, zic, mamă, ce tare! Zic, și așa e ideea asta cu Hoinar, zic, de când mă știu, de când am plecat de acasă pe propriile forțe, să spun așa,
am tot hoinărit, am lucrat prin 11.000 de companii, să zic așa, și am avut foarte multe joburi. Și zic că oricum mi se potrivește treaba asta cu hoinar, că la urma urmei hoinar nu este egal vagabond sau, nu știu, bad boy sau alte chestii, ci înseamnă un om care își vede de drumul lui așa, indiferent dacă este un drum cu căpătâi sau nu, știi, e tot timpul în descoperire, știi? Și zic, mamă, ce tare! După care, având o discuție cu Charm, cu managerul nostru, cu Florin Nedelcu, se uita așa între zi Florin Nedelcu și zice, aveam un hanorac cu hoinar și zice, bă, dar tu știi că ar fi tare, exact cum ai tu hainele astea hoinar, așa să te cheme ca și artist, zic, bă, să știi că e foarte mișto. Și, na. Și așa a rămas. Da, amândoi mi-au zis, bă, e mișto ca nume de scenă hoinar și așa, e exact, ești tu, știi, în numele ăsta și așa a rămas de atunci. Când ai devenit hoinar? Când ai plecat din sânul familiei și ai ales să mergi pe drumul tău? Pe la vârsta de 15 ani, cam așa, fiind cel mai mic din familie, mai am încă 2 frați și o soră, da, aveam destul de multe pretenții, să spun așa. Deja gândeam foarte departe, vedeam foarte multe clipuri, zic, mamă, ce mi-ar plăcea un maieu de la de baseball, niște superstaruri de la Adidas, niște astea. Iar n-am făcut parte dintr-o familie modestă, nu prea aveau foarte mulți bani, da, să cumpere la toți patru da. și așa, și zic, bă, dacă de la vârsta de 15 ani oricum pot lucra, zic, de ce să nu fac pasul cel mare și să fiu cumva independent. Și practic de acolo a început toată practic ai început să lucrezi de la 15 ani? Da, de la 15 ani. Primul loc de muncă a fost la o benzinărie, după care am lucrat într-un depozit de mobilă și tot așa. La un moment dat, când lucram în depozitul ăla de mobilă, făceam bănuți și chiar mă duceam și îmi cumpăram ce îmi doream. Stăteam undeva cu chirie deja de pe la vreo 16 ani jumate, cam așa, stăteam la un prieten. Și îmi plăcea chestia asta că, bă, mă descurc, adică, uite ce mișto e, că din banii pe care îi muncesc, uite, pot să-mi fac toate plăcerile, să zic așa. Plăceri care, erau micuțe, nu mă lăfăiam sau astea, dar îmi plăcea că erau munciți de mine și aveau o altă valoare, știi, când ai văzut, când îți cumperi tu ceva din banii tăi, eu am muncit, eu am luat asta, știi, da, cumva te împlinești. Un sentiment de mândrie, să zicem. Da, bineînțeles, îți dai seama. Te duceai la șef în birou și zicea, uite, salariul aici, mamă, erai, uitai de tot ce ai pătimit în luna aia, știi, la job. Dar e foarte mișto să fii independent și de acolo am tot mers mai departe. O zi lucram, o zi eram liber. O zi eram la muncă, o zi mergeam cu băieții, știi foarte bine, și la Palatul Copiilor din București și ne tăvăleam pe Marmurania încercând să învățăm breakdance. Cum vedeam, nu era YouTube-ul și trebuia, bă, ia, cum ți-a ieșit aia așa, păi uite, fă așa. Și îți dai seama că te loveai de 5, 6, 7 ori până înțelegeai că de fapt mâna dreaptă trebuie să vină nu știu cum sau piciorul. Dar era... Ai avut vreodată rupt în mână, în picior? Nu, niciodată. Cumva ai fost ferit. Bă, cumva mi-am dorit să învăț, dar ușor. La modul, îi lăsam pe ăștia mai mari, mai așa, și stăteam și mă uitam la o mișcare de 7, 8, 10 ori și abia după aia încercam, știi? Că una e când spune, bă, fă așa și începi și te arunci de nebun până realizezi, știi? Și lăsam pe ei, vedeam, pac, iar cum se zice cu mâna aia, cum așa, și abia după aia încercam. Dar niciodată nu făceam de față cu ea care erau mai buni decât mine, mă duceam mai așa mai într-o parte să nu mă vadă, știi, că mă chinui, că... Dar era foarte mișto că, noi spuneam că e un sport, știi? Alții mergeau la fotbal, alții făceau, și noi eram dansatori, mamă, ce lupte erau, găseai niște pantaloni largi și niște astea. Plus că, de multe ori nu aveam bani și mergeam prin second hand-uri și găseam Nike, găseam Adidas cu semnul ăla vechi, cu floricica, cu asta, mamă. Și după aia apărea treaba cu, îți dau eu cămașa mea și încă 2 tricouri, dăm pantalonii tăi Fubu sau, ce mai erau atunci, știi?
Da, dar știu că erai pasionată de tot ce însemna articole vestimentare destinate hip-hop-ului. Terminat psihic, inclusiv în prezent, deci treaba asta cu hainele, doamne, deci e ceva, nu știu, îmi place foarte mult treaba asta cu hainele, nu știu de unde a venit, poate pentru că nu am avut atunci când mi-am dorit, știi, cum sunt alții, nu știu, norocoși și părinții, păi vreau de ăla. Ia la mama, ia la tata, ia la nu știu ce. Și am zis, bă, o să muncesc, o să fiu mare și o să-mi cumpăr tot timpul ce vreau, știi? Și oricum, e o... Mamă, deci... Probabil, plecând atât de devreme de acasă și începând să fii independent și să ai propriul tău salariu de la 16-17 ani, mă gândesc că totuși au fost multe momente dificile prin care ai trecut și poate ai acceptat lucruri pe care nu ți-ai dorit neapărat să le accepti. Cum ai reușit să depășești situațiile grele? Au fost foarte multe momente, îți dai seama, de pe la vreo 16 ani până pe la vreo 19 ani este perioada aia în care să spunem că vezi mai multe piste, mai multe situații, mai multe piedici pe drumul tău și asta, dar nu mi-a plăcut niciodată să fac compromisuri. Adică și când eram la job și la asta, dacă eram tratat corect, rămâneam. Dacă era o chestie de disrespect, nu. Adică știam, bă, eu pot să muncesc oriunde, dar muncesc acolo unde am zona mea de confort, unde sunt respectat pentru ceea ce fac, că, nu știu, car mobilă sau că pun benzină și șterg parbrize la benzinărie, dar măcar să fiu respectat, nu să mă trateze cineva, păi ăsta e un nimic, că e unul care bagă benzină în mașină, știi? Și probabil se mai întâmplă. Da. Și nu mi-a plăcut niciodată să plec capul doar pentru că trebuie sau pentru că nu. Mai ales că atunci erau foarte mulți din anturajul meu, din anturajul nostru, care lucrau de pe atunci și cumva, te duceai foarte repede dintr-o parte în alta dacă nu era ok, dar nu mi-a plăcut niciodată și nu-mi place să fac compromisuri de niciun fel. Adică dacă e să fac ceva, fac atât cât pot eu. De aici până aici, cât ține de mine, că, sincer, am avut foarte multe oferte de a face bani, easy money și alte chestii, dar nu mi-a plăcut, pentru că nu m-aș fi bucurat la fel, pentru că veneau ușor, plecau ușor, știi? Ca în momentul în care îi produci tu, știi cum e, cu sudoarea, cu... e altfel. Crezi că lipsurile din copilărie te-au motivat să devii cine ești astăzi? Asta a fost ce te-a împins de la spate, să ești un om foarte muncitor, muncești foarte mult. Asta te împinge, te motivează faptul că ai copilărit cu aceste lipsuri? Bă, nu neapărat, să știi că lipsurile nu întotdeauna înseamnă ceva rău. De multe ori lipsurile sunt niște împunsături, să zic așa, să vrei mai mult de la tine, să te ambiționeze să faci mai multe realizări decât ți-ar fi comod să le faci, știi? Cum a început povestea ta cu familia Maia Neagră? Mai exact acum 2 ani de zile, aproape 2 ani de zile, ne-am cunoscut la studio Oaia Neagră, să spun așa. A fost o chimie foarte mișto între noi și mi s-a propus o colaborare de către F-Charm și Florin Nedelcu și mi-a zis, bă, dacă tot ești cu noi aici la studio, ar fi foarte tare să încerci să faci un proiect al tău, că, suntem aici împreună, scriem, facem producție împreună și de ce nu? Adică dacă tot mergi cu mine în concerte, de ce să nu încerci să faci treaba asta? Și bine, sincer, în trecut îmi doream foarte mult treaba asta, dar nu aveam nici resurse, nici, să zic așa, oameni cu o anumită răbdare de a, știi cum e, trebuie să te ghideze cineva, să zică, bă, e ok așa, dar uite, trebuie să te duci în zona asta, cam trebuie să găsești o identitate ca și artist, ca și stil, ca și... lucru pe care l-am învățat în ăștia 2 ani de la băieți, de la Cali, de la F-Charm. Un pic mai târziu a venit și fratele Texan și am format așa o echipă foarte, foarte mișto și
îmi place să spun că suntem în aceeași chimie și ne completăm reciproc, să zic așa. Este o chimie care se vede și când sunteți împreună pe scenă. Împreună aveți o energie de neoprit. Îți dai seama că trebuie să mergem și să zguduim clubul ăla și ne bucurăm foarte mult să ne întâlnim cu oamenii care ne susțin, ne scriu în continuu, bă, sunteți foarte mișto, hai cu piesele, hai cu... Adică dacă ar fi după ei, ar trebui să scoatem în fiecare zi, știi, câte o piesă nouă, și eu, și Texan, și Cali, și... Dar, știi foarte bine că e foarte mult de muncă la piese, de-aia am și stat aproape 1 an și 3 luni, 1 an și 4 luni până să definitivez primul meu album. Practic, primul pas al tău. Primul pas, exact, da, albumul Primul Pas, pentru că, este primul meu pas în ceea ce înseamnă muzica cu adevărat în viața mea și nu cred că există un nume mai potrivit decât Primul Pas. Dar, s-a lucrat destul de mult, mai ales că eu mai scriam acum ceva ani de zile, dar nu scriam la foc automat. Nu eram foarte stăpân pe metrici și pe metafore și adică să le pui în așa fel încât să le scoți super mișto în valoare. Deci a fost cumva o școală făcută în acești 2 ani pentru ca primul pas, albumul Primul Pas să ajungă până la rampa de lansare. Urmează în scurt timp să lansez și sunt foarte mândru de ce a ieșit. Mulțumesc Florin Edelcu, mulțumesc Efcean pentru producție, mulțumesc băieții pentru susținere și o să vedeți că sunt piese cu frații mei acolo și... Îl așteptăm cu drag, eu știu câteva din... să-l văd fizic, să-l țin în mână. Am zis că primul album, când o să iasă, o să-l iau și o să-l înrămez, o să-l pun pe perete. Ce părere ai despre proiectul 7 Păcate? Despre această idee care a venit fratele Cean? Proiectul ăsta, îți dai seama că este o adevărată provocare și este un proiect mai altfel, să spun așa. Mi s-a părut foarte, foarte tare de la început, când Efcean ne-a spus, bă, uite, ar fi tare să facem proiectul ăsta cu cele 7 păcate, 7 rapperi, fiecare să-și aleagă câte un subiect și să vedem ce o să iasă din treaba asta. Eu personal cred că a ieșit ceva foarte, foarte mișto și... Despre ce păcat ți-ai ales să vorbești? Despre mânie. Da. Consider că tot ce ai scris în această piesă este inspirat din povestea ta de viață. Poate ai avut momente când ai fost mânios, când... Au fost foarte multe momente. Îți dai seama că nu pot să scriu și să cânt despre ceva ce nu am trăit. Pentru că muzica asta nu va transmite dacă scrii doar ceva așa la general, știi? Adică nu ai credibilitate în fața oamenilor și atunci o să ascultați piesa și o să-mi dați dreptate și îmi place să mă expun și să zic, bă, uite, eu ăsta sunt, uite, am greșit și eu, ca și tine. Am fost mânios, m-am enervat din 11.000 de motive, de la faptul că poate nu ieșeau lucrurile cum îmi doream eu, sau poate nu ieșeau atât de repede pe cât îmi doream eu, sau nu știu, pur și simplu că s-a uitat unul la mine și m-am enervat. Adică nu mi-e rușine să spun, bă, uite, ăsta sunt și eu greșesc și eu am păcatele astea și cu siguranță cred că toți avem măcar o dată bifate toate cele 7 păcate. Dar este foarte tare pentru că este o provocare, știi, să îți pui sufletul pe tavă într-o piesă și să spui, bă, uite, ce ține de subiectul ăsta, mânia, uite, eu am pățit asta în 11.000 de forme de 11.000 de ori, știi? Dar e foarte tare și abia aștept să văd reacțiile oamenilor la acest proiect. Pentru ce ești cel mai recunoscător în viața ta? Pentru fetița mea, Sara. Îmi dai seama că este cea mai mare realizare a mea și este cea mai importantă persoană din viața mea, indiferent cine va fi sau nu va fi lângă mine. Faptul că ai un copil, sânge din sângele tău și carne din carnea ta, îți dai seama că îți dă o mare binecuvântare de la Dumnezeu și te simți
super wow. Ai întâmpinat probleme în povestea ta alături de sala de când s-a născut? Bineînțeles, îți dai seama că sunt foarte multe momente, cel puțin în primii 2 ani, până înveți cum să schimbi un copil, până înveți cum să reacționezi la prima febră, la, nu știu, prima bubiță. Îți dai seama că îți faci griji din orice chestie. Au fost foarte multe momente de-astea grele, să zic așa. Dar, a trebuit să trec prin ele, noaptea, târziu, alergând după farmacii non-stop și foarte multe chestii. Dar tot ce e greu se transformă în frumos doar prin prisma faptului că Dumnezeu te binecuvântează cu un copil. Foarte frumos. Cum te simți atunci când ești pe scenă? Tornadă, da, dai seama că... Ai o energie molipsitoare. Toți cei care te urmărim simțim cumva ce arde în tine. Bă, gândește-te că pe scenă poți să faci aproape tot ce-ți dorești și poți să duci energia aia, știi, ca un buton de la de volum la maxim, la minim, la mijloc și tot așa poți să te joci cu el în funcție de ce vrei să transmiți, în funcție de ce energie primești de la public. Dar da, îmi place nu știu, să fiu pe pereți, să zic așa, dar nu mai mult decât trebuie. Adică în orice chestie există și o limită la care trebuie să fii foarte, foarte atent. Ești o persoană foarte temperată. Ai spus și tu mai devreme că nu obișnuiești să bei alcool. Eu niciodată nu te-am văzut. Băi, dar îmi plac prăjiturile foarte mult. Ăsta ar fi un viciu pentru tine. Da, chiar da. Ce urmează pentru Hoinar? Păi urmează după albumul Primul Pas, bănuiesc că vor veni alte albume, alte proiecte. Da, normal. Deja am 2 piese puse deoparte, vor face parte din al 2-lea album, care nu se va numi al 2-lea pas, încă mă voi gândi cum se va numi, dar da, îți dai seama că nu mă opresc, îi dau tare să fie bine, să nu fie rău, știi? Dar până atunci aștept să lansez Primul Pas și am destul timp să lucrez și pe al 2-lea. Ce feedback visezi să aibă acest album? Bă, nu știu dacă visez la un feedback. Sincer, îmi doresc ca cei ce vor achiziționa, nu știu, pe platformele virtuale sau poate chiar albumul fizic, bă, să-l asculte cu inimă. Atât. Nu este un album de, nu știu, de bumții sau cum se mai spune, nu este un album făcut doar să fie. Este primul meu album. Cred că, în general, artiștii au muncit cel mai mult la primul lor album. Acolo dai foarte, foarte mult din fizic, din psihic, din, nu știu, căutări în interiorul tău, să scoți ce e mai important și ce vrei să spui din prima omului, știi? Bă, uite, eu ăsta sunt, știi? Cred că la primul album te concentrezi cel mai mult, pentru că trebuie să fie într-un fel, știi? Ai vreun regret? Nu știu dacă trebuie să spun asta aici. Bă, nu știu dacă am un regret anume, dar eu sincer chiar îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru parcursul ăsta al meu. Pentru că una la mână nu l-am cerut, așa cum am spus și mai devreme, nu am avut un plan să zic, bă, parcursul meu în viață va fi așa. Îi mulțumesc că El m-a luat și m-a dus așa în stânga, în dreapta, zic, bă, ia vino și aici, vino și aici, vino și aici. Și nu cred că ar trebui să am regrete, ci mai degrabă să fiu mulțumitor pentru oamenii pe care i-am întâlnit, oamenii cu care lucrez, pentru răbdarea lor, pentru, nu știu, toată susținerea. Pentru că știi cum e în viață, ai și oameni buni și oameni mai puțin buni, dar trebuie să mergi mai departe cu esența din fiecare, știi? Că, na, la urma urmei, tot vorbind de mânie și de-astea, nu suntem perfecți și, na, nu mai dai în bără, știi? Dar, da, cred că e mult mai ok să fii mulțumitor pentru ce ai și ce ai primit până în prezent, decât să ai regrete. Pentru că, câteodată când spui, bă, am regrete, am așa, pare că ești nemulțumit de ce ai, știi?
Doamne, am un regret că poate până acum eram milionar, poate până acum, nu știu, aveam 5 mașini sau... Nu, cel mai bine e să fii mulțumit cu ce ai în prezent și vezi de aici pe mai departe încotro hoinărești, să zic așa, știi? Frate Hoinar, îți mulțumesc pentru acest interviu, pentru această discuție. A fost o plăcere ca întotdeauna. Oameni dragi, luați albumul Primul Pas, spuneți-ne ce credeți. Eu sunt sigur că o să vă placă foarte tare și o să vă inspire. Mult succes pe mai departe!